Salut și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Ce mai faceți? Ce mai spuneți? Eu sunt Dani și astăzi suntem la un nou episod de Minecraft. Am zis asta de 2 ori. Cred că nu trebuie să zic de 2 ori. Ok. Suntem pe harta noastră. Data trecută am rămas lângă peștera aia mare. Să sperăm că găsim diamante. Am mai tardat de așa de mult timp. Am avut lag? Sau ceva? Am avut fier, da. Cât piatră? This is nice. Let's make. Ok. Ma, ce cărbune puțin am. Cărbune la greu. Ce sărac sunt. Scupărăm iarăși aici. Ai. Puțin frică să fiu sincer. Oh my god. Peștera asta e prea mare. M-am mai jucat în Minecraft pe altă hartă și am găsit o peșteră la fel de mare. Ok, nu baga în seamă suntele alea. N-ai de ce să le bagi în seamă. Oh my god. Ce aș vrea să pot să joc cu un prieten pe harta asta. Oh my god, e o căsătură. Ok. Cărbune, yes! Mai mult cărbune. Stai, de ce am pus pe cărbune? Că cărbunele e unul dintre cele mai importante materiale. Ok. Oh, a căzut gravel-ul, băi. Ce nasol. După ce minăm, după ce ne facem full armură, aproape full armură de fier, toate înaltele de fier. Ce cărbune mult am. Ok, în partea asta nu prea așa să am niște apă. Am niște apă stupidă. Nu am nevoie de apă aici. Așa. Ok, minăm. E ceva. E ceva cărbune acolo. Am făcut level 5. Să sperăm că nu o să mor să pierd levelul ăsta. Cred că facem vreun 30-40 de cărbune. Da, mai mult de 40. Am dat. Hai să nu mai minăm. Nu mai minăm. M-am speriat pe asta. Dar nu înțeleg ce cu logica asta. Sunt chevurile așa mari. Prea mare. Restă-mă. This is nice. Deci, acum facem niște torțe, mai explorăm și pe aia plecăm la suprafață. Hai să merg acolo. Fier. Acum cred că ne facem farmă. Dacă mai găsim puțin, ne facem farmă. Ai. O grămadă de bine. Aici era un scuit, da, de lumină. Luminos. Am murit un leliac în lavă. Doamne, ce moarte. Scuma? O moarte scuma. Ce cuvinte scușă. Deci aici deja porcăria. Ia uite, lavă, băi.
Ne mai place lava. My God. Mai mult fier. This is the best thing I ever done in my life. Ok. Now we are gonna go to the base. Vom merge la bază. Pentru că cred că să facem atât. Cred. Oh, bă, da, sunt destul de jos. Hai, mănâncă, mă bag în tine. Așa. Yeah, boy. Mergem la bază. Facem aici cum trebuie. Așa, așa. Hai, mă, așa. Sus la bază. O să ne iau un minut să ajungem la bază. O să fie ceva. Oh, uite cum se vede acolo alea. Și tu te-ai făcut? Da. Ok, tu te pui aici. Mai să pun două, trei aici. Restul aici. Tu aici. Hai, mă! Ce, mă? De ce s-a pus așa mult? Ce, hai, mă? Și gata. Tot fierul care se face până acum. Haide, tu două bucăți. Așa. Da, ne facem aici chestii. Asta chiar avem nevoie, că nu prea mă armură deloc și pot să mor foarte ușor. Așa că am avea nevoie de sabie de fier, dar cred că o să consum pe asta și o să fac un turnăcup de fier să fie acolo. Hai să facem locul ăsta un pic mai bun. Arată cum stă pe el. E, cui pas. Mie pas. Facem și noi să fie mai frumos aici, fiind casa noastră. Momentan. Oh, Doamne, ce creepy s-a făcut acum. O grămadă de anxietate îmi trece prin cap acum. Ok. Perfect. N-am văzut niciodată bucata aia de acolo. E prima dată când o văd. Uite, capul ăsta nu s-a întâmplat. Aș putea să fac mai perfectă și mai plată casa. Să sperăm că în curând găsim diamante. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Nu uitați să lăsați un comment și un like, să vă abonați și noi ne auzim pe data viitoare.